Astăzi o să ne jucăm Fortnite, dar la fiecare kill sensibilitatea mea va crește. Adică eu o să mă duc acum în setări, la sensitivity și am dat-o pe 0, pe 1, că nu merge 0. Și la fiecare kill sensibilitatea mea va crește. Eu joc pe 14 și m-am pus pe 1, nu știu cât de greu o să se miște. Adică vreau să fac și eu 2-3 kill-uri pe la început ca să scap de o chestie destul de horror. În mouse o să fac cea mai joasă care pot da pe mouse. În lobby nu se pune. Adică doar în meci. O să vedeți acum. Da, să intrăm și în meci. Nu știu unde mă duc, într-o locație cât mai pustie sau... N-am cum, uitați-vă. Asta e o rotire completă. Adică n-am cum să joc așa. Am mai mărit-o din mouse. Pentru că efectiv n-am cum. Hai să vedem din câte rotații pot să iau o din asta. 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aproximativ 6 sau 7. Mișcă acum stânga-dreapta maxim și nu ia. Deci e foarte greu. Și dacă pierd un meci, schimbăm sensibilitatea. O cresc cu 3 dacă pierd un meci. Pentru că e aproape imposibil. Oricum win nu pot să iau așa. Cu sensibilitatea asta așa mică. Adică nici nu știu unde să aterizez. Cred că cu sniper o să mă descurc bine, dar celelalte arme o să mă descurc jalnic. Adică am avut noroc că am luat o armă. Hai. Ăsta-i. Haide. Bun, m-am ascuns aici. Ascund aici. Să fac și o sensibilitate. Că, mamă, ce mare e aici. Hai să o creștem cu 2 la fiecare kill, că e prea mult 1. E prea puțin 1. Nu. Pune-te naiba pe 2. Nu vrea să pună pe 2. Așa. Back. Safe. Stai că trebuia să pun pe 3. Mamă, de aici mă enervează. Tot ai mi-l stric cu sensibilitatea asta. Cu clipul ăsta. Hai, 3, perfect. Safe. Hai să zicem că acum e altceva. Da, bro, acum e ca la mine. Că am și asta din mouse. Hai să scot pe asta din mouse acum. Pentru că așa n-ar fi corect. Nu o să iau mănușilele. Voi n-aveți idee cât de mult noroc am avut la început acum. Ce face ăsta? De fapt, ce face? Ce naiba vrea să facă?
Nu, mă duc cu mașina. Îmi trebuie un kill. Și l-am prins, bă, pe ăsta și la... Aveți idee cât de greu e. Voi doar stați și vă uitați la mine cum joc. Și nu știți cât de greu este. O cresc cu 2. 5 like-uri facem partea a doua și acolo o să cresc doar cu 1. Am avut 3, acum punem pe 5. Perfect. Altceva acum. Eu am pe 14 de obicei. L-am văzut pe ăsta. Să încerc să mai fac încă un kill. Nu știu dacă să încerc sau să fug. Hai că am medkit-uri, n-am nimica de pierdut. Am noroc cu pistolul ăsta doar. L-am luat pe ăsta, n-aveți ce să ziceți. La 14, sensibilitatea mea nu. E problema că am făcut doar 3 kill-uri, am avansat doar 6. Ar am trebuit să nu mai fac kill-uri. Cred că o să fac doar până o să am 14 sensibility. Pentru că o să obișnui cu 14 și de-aia. Din mouse acum o am cea mai mică. Ia că am luat și eu. Nu știu ce să iau, să reglez și eu volumul, că parcă e prea tare. Nu iau nimica de aici, nu se iau efectiv nimica, pentru că îmi plac chestiile de aici. Nu vreau pistolul ăla, că am asta. Apoi nu vreau ăla, nu vreau cartela, nu vreau nimic de aici. N-am chef să mă bat. Trebuia heal-uri. Și oprim aici. Și mai aici și acolo. 2 că nu-mi place arma. Cactus. Păster care doar pe share, stai că aici n-ai după. Nu mai sunt player aici. Salvat ăsta. Bă, tu zici că tu o să mai încrești puțin la sensibilitate? Sau nu știi? Ce naiba aici pești? Ce are pe el pistolul? Atât. Dar al meu are un glos mai puțin, dar... Lasă. Dacă am făcut un kill. Perfect. Bă, nu știu, cred că după videoclipul ăsta o să fac cu 9. Parcă îmi place. Glumesc, nu o să fac cu 9. Rămân la 14.
altfel mă pot întoarce instant. Stai că vreau să fac ceva. Să iau mănușile alea și ăsta stau așa ca maiuri aici. Podul nu bubuie. Bă! Bă! Un mini. Nu trebuie doar. Astea să le ia pești. Mănușile de box. Mașina. Cred că aici e mașina, da? Bă, serios, nu. Uite player. O schimb în mașină. Perfect. În 5 kg, nu? Da. Să mă duc acolo. Parcă îmi place așa. Nu știu, cine știe, poate să joc cu 11 sau e prea lent. Nu. Să vedeți că e mai nasol dacă fac mai multe kill-uri. Primul kill a fost mai greu, dar nu pot spune nici ăla că a fost greu din cauza că... Ai, că n-am luat alea de nitro. Că playerul ăla n-avea armă și doar de ea. Parcă o tras unul pe aici. Dacă vrea să ne bate, să vină. Un pistol mai nou. Pistolul ăsta mă cam salvat. Bună. Poți să pui supresor, da. La asta mai pus gloanțe, că destul de bun. Nu, haide să mergem acum. Hai să vedem câte kill-uri scoatem de aici. Cum l-a luat pe ăsta? Cred că începe să-mi placă pistolul ăsta. Vreți să vă mint?
Făcut 2 kill-uri. Trebuie să cresc cu 4, aveam 11. 15. Aveam 11, nu? Da, și am făcut 2 kill-uri. Vă zic eu că e nașpa acum. Poate iau și win și primul match pe care îl dau acum. Parcă n-aș lua arma asta. Care o fi luat ăla de pe insula? Care o fi luat insula? Că vreau sniperul legendar. Doar pentru ăla. Credeți că îl bat pe ăsta? Eu fug, mă, nu știu dacă nu. Sau fuge, nu fuge. Ba nu, credem că nu fuge. Să o dăm. Vreau să o dăm. Bă, vă care coroana? Eu n-am. Ok, nu știu de unde mi-am luat live. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Andrei și ne revedem data viitoare. Pa, pa!